dau cu capul de butărucă. Deci nu mai pot. Nu mai pot, cedez psihic. Hello guys, bun venit la un nou episod. Hello guys, bun venit la un nou episod de O Bârfă la Cafea cu Cristi. Avem un nou invitat aici. Aici, Ami, Super! Azi o să abordăm un subiect destul de sensibil. despărțirea. Probabil că mulți dintre voi ați trecut prin despărțiri. Iată, deja plângeai. Și a trecut printr-o despărțire. Gata, fata mea. Așa? Probabil că mulți dintre voi v-ați întrebat cum să o scot pe asta din cap. Sau pe ăla. Noi venim cu niște sfaturi. Păi, Du-te, dracu, nu sta să plângi, mergi înainte. îți suni cel mai bun prieten sau cea mai bună prietenă și îi spui: frate, tocmai m-am despărțit, hai afară să ne punem în cap, gen să bem și poate să cunoști și pe altcineva. Nu fac chestia asta. Nu mânca ciocolată. Nu mânca ca spart. Încearcă să-ți găsești un job. Dacă îți vei găsi un job, vei avea programul full și nu vei avea timp să te gândești: vai, ce-o face el acum? Se mai gândește la mine? Nu! Să nu o faci. Eu sunt de părere că ciorba reîncălzită nu mai este bună. Deci cam astea sunt sfaturile noastre. Sper că v-au plăcut. Sper că o să înțelegeți ceva din aceste sfaturi. Da. Și sper că totuși v-a plăcut de Ami. Eu nu sper. Super great. So guys, ne vedem la un nou episod vinerea viitoare și să auzim de bine până atunci și fără prea multe despărțiri. Bye! Începe, Hello guys, bun venit la un nou episod. Hello guys, bun venit la un nou episod de O Bârfă la Cafea cu Cristi. Femeie, încerc să filmez. Bun venit la un nou episod de O Bârfă la Cafea cu Cristi. Aici, Ami, Super, ce chef ai! Yay! mi s-a luat dracu. 3, 2, 1 și... Stai! 3, 2, 1 și... Avem... Hai din nou! Mă dau cu capul de butărucă.